mult decât dacă ești cămătar, bancă sau ceva, instrument financiar. Nu dă nimeni doi bani pe tine, yo, nici pe mine, nici pe nimeni. Trebuie să valorezi mai mult de doi, să dea doi pe tine. Viața e un fel de Disneyland în ruină. Moartea e ceva ce la sfârșit dar trebuie să vină. Oare o să vin? Cine o fi de vin? Nu contează, oricum îngroapă vin. Parcă m-ar călca cu mașină, doar eu sunt de vin, doar ea e de vin. Cine o fi de vin? Viața e o ruină, yeah. Asta e cu ea.